Seria Regăsirea puterii interioare, onestitatea cu sine, unde te pierzi chiar dacă știi. Episodul 4. Când durerea devine identitate. Există un moment subtil în care durerea nu mai este doar ceva ce trăiești. Devine cine ești. Nu mai recunoști ca pe un semnal, o porți ca pe un adevăr despre tine, o aperi, o explici, o justifici. Acest episod este despre acel prag invizibil în care suferința încetează să mai fie experiență și devine identitate. Cum se formează identitatea durerii? La început durerea vine dintr-o rană reală, abandon, respingere, trădare, pierdere. Apoi, pentru a supraviețui, mintea construiește o poveste. Așa sunt relațiile. Eu atrag asta. Așa funcționează iubirea. Mai bine puțin decât deloc. În timp, această poveste devine structură. Durerea nu mai este ceva ce vrei să vindeci, ci ceva fără de care nu mai știi cine ești. De ce ne agățăm de durere? Pentru că durerea cunoscută este mai sigură decât necunoscutul fără ea. Durerea îți oferă un rol, îți dă o explicație, justifică stagnarea, îți oferă o identitate coerentă. Fără ea apare golul. Dacă nu mai sunt cel care suferă, cine sunt? Iar acel gol îți sperie mai tare decât rana. Cercul repetiției. Aici se naște trauma bondingul real. Nu doar cu o persoană, ci cu propria durere. De aceea repeți aceleași relații, recunoști rapid tiparul, dar rămâi, spui știu că nu e bine și continui. Nu pentru că nu vezi ieșirea, ci pentru că ieșirea ar însemna să lași jos o identitate veche. Durerea ca dovadă de valoare. Pentru unii, durerea devine dovada că iubesc profund. Pentru alții, dovada că sunt loiali. Pentru alții, dovada că au rămas. Dar iubirea nu se măsoară în cât suporți. Loialitatea nu se dovedește prin autoanulare. Iar rămânerea nu este întotdeauna curaj. Uneori este frică îmbrăcată în virtute. Momentul adevărului. Vindecarea începe în clipa în care îndrăznesc să te întrebi cine aș fi fără această durere? Și să rămâi cu răspunsul fără să fugi. Pentru că dincolo de identitatea durerii există o versiune a ta care nu s-a definit încă prin suferință. Ce nu trebuie să faci? Nu trebuie să te forțezi să pleci, să demonstrezi că ești puternic, să te rupi violent de trecut. Trebuie doar să încetezi să te mai explici prin rană. Adevărul final. Durerea nu este destin, este o etapă. Nu ai venit aici ca să suferi corect, ci ca să trăiești întreg. În episodul următor vorbim despre momentul real al ieșirii. Nu când pleci, ci când îți retragi identitatea din durere.